Salutați, bine v-am găsit la un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Deci, dacă nu știu, canalul meu se cheamă Denis Musteață. S-am găsit un joc nou cu pescuitul la pești. Pescuitul la pești. Pescuitul la pești. Dar nu știu ce se cheamă. Pescuitul la pești. Se cheamă el. Aștept să încălce. Bă, dacă o să încarcă. Hai dracu, băi, repede! M-a stat deja în meniu. O, da, e greu. Bă, cara, apăsăm ok. Hai, repede. O să dracu! Am gata. Trebuie să se merge. Da. Eu să pescăsc un pește. Aruncăm. Să vedem și prindem. Opa, uite, se rupe înghița. Cred că se rupe, da, se rupe. Dacă o duc până la... Până încolo, dacă o duc, se rupe. Mai trebuie să nu o rup. Trage. Trage, peștele din apă, că e ușor. Deci, care? Puh. Deci acasă m-am jucat, dar înainte nu făceam YouTube. M-am jucat înainte de acasă, știu cum. Dar înainte n-am făcut YouTube înainte. Nu facem YouTube. Dacă îl pe înghița, mă să și fac. Adică mamă dracu și fac. Yes. Unul toca dânsul tăi rosul. Mai frumos. Nu știu cum, dar mai frumos. O leagă. Să prind un găstoasă, înainte pe... Înainte pe găstoasă. E las când... Gata, știți voi ce vă zic. Găstoasă. O, pește care am putem. Să apăsați, vă rog, pe butonul de like, să vă abonați la canalul meu de YouTube. De mult nu doresc asta. Vlogul meu am făcut azi de pe un vlog. Că să n-am făcut un vlog. Banii mei m-am învățat să fac un vlog. Să fac eu. M-am învățat cum să postez. Tot. Să fac și după dânsul. El îmi zice și cum să fac jocuri așa. Înainte nu știam. Nu pot să fac jocuri așa. Peștelița e bună aici. Riac! Du-te, dracu, de aici. Bă, am pus un rechin legendar. Ia și ok. Dacă apăsați butonul de like, iar crește rechinul. De mare. Eu am dat pentru rechin. N-am știu că sunt rechin în jocul ăsta. Am prins măs de mai, măs de mare, caracatiță. Am prins așa în jocul ăsta pe spune. Dar nu știu și... Da, ducea. Nu-ți pe și da. Bă, de unde și pe legendar? Nu am și pe legendar. Haide. Tragi, tus. Am dat mășetul. Tragi. Dă-i, nu rupă înghița. Oh, pește nou. Am răsit azi. Vedem și eu. Box. Da, unde e rechinul meu care l-am prins? Rechin! Nu tot dracul ducea. Ca din speciile astea numai rechin am prins. Peștele nu l-am prins. Wow, și pește.
Unde e rechinul? Nu trec la pești ăștia să ilumesc cum trebuie. Nu mă pun masă să-mi dă pești diferiți. Îmi dă un pești care l-am ales. Îmi dă pești diferiți. O cucingez să mântă pe mijloc. Dacă trec mai departe, dacă ajung la peretea ceala, ne rup închița. O, crește ca un bec de cal. Cum se chema? Leopard. Dar sunt scriți în chat și zode sunt înceți. Eu sunt jaguar. Jaguar. Eu sunt. Scrieți în comentarii că nu spuneți. Instagram n-am. Vreau să-mi fac, dar n-am pot. Îmi dă de prey. Am un joc de întoars. Adică să telefonul întors. Toți. Și pe ce dacă să avem scot din apă. Te-ai văzut? Eu prima am prins la 2000 șucă? Primul pești l-am prins la 2000. Numele chimicial la... Numele Denis mă usă te e a să ok. Despre mult mai mare. Așa că o luăm până aici. Am crezut că arunc mai departe. Tot pe zicea prind. Mă crezi? Tot pe zicea prind. Să știu. Da. Dar are de prinde așa pești. Văd că astăzi în viața rară să duci la baltă, să prinzi de mulți pești în viața rară. E... Ia și joc și puternic ăla așa la... N-am o ghiță. Dai! Păi să aud dacă nu-l prind. E... Tac cu apă masă. Dai. O, stai. Hopa. Și atunci. Trage! Bă! Primul pești care e așa de mare. Da, cel mai mare pești, așa la ei. Dar așa nu-i pești, așa de chin. Dar scocai de pești. Nu? Asta a fost, dragilor, episodul de azi. Să apăsați un like, să vă abonați la canalul meu de YouTube. Eu am fost Nick, vă zic pa!